Hei, salut și bine v-am regăsit! V-ați gândit vreodată că muzica pe care o ascultam în copilărie sau adolescență ne-a modelat mai mult decât am crede? Pentru mulți dintre noi, anii 90 au fost coloana sonoră a vieții. A fost o decadă plină de schimbări, de descoperiri, de vise mari și, desigur, de muzică absolut memorabilă. De la casete la CD-uri, fiecare melodie a fost un companion fidel, care nu ne-a oferit doar divertisment, ci și lecții de viață prețioase, care sunt la fel de relevante și astăzi. Astăzi vom porni într-o călătorie nostalgică și vom explora împreună top 10 lecții de viață pe care le putem învăța din muzica incredibilă a anilor 90. Pregătiți-vă să dați volumul mai tare și să vă amintiți de vremurile bune. Să începem! Lecția numărul 1. Fii tu însuți, fără compromisuri. Într-o lume care te presează constant să te conformezi, anii 90 ne-au dat un imn al autenticității. Vorbesc desigur despre Gangsta's Paradise de la Coolio. Dincolo de ritmul hipnotizant și de versurile dure, mesajul este clar. Nu trebuie să te schimbi pentru a fi acceptat. Trebuie să rămâi fidel valorilor și principiilor tale, chiar dacă asta te face diferit. A fi autentic este superputerea ta. Într-o epocă a filtrelor și a perfecțiunii simulate online, această lecție este mai importantă ca niciodată. Așa că, fii mândru de cine ești. Lecția numărul 2. Setează standarde înalte și nu te mulțumi cu puțin. Cine nu a cântat măcar o dată în viață No, I don't want no scrub? Melodia No Scrubs de la TLC a devenit un imn global pentru respectul de sine. Fetele de la TLC ne-au învățat că e perfect în regulă să ai standarde, fie că vorbim de relații, prietenii sau carieră. Piesa ne învață să fim atenți la semnalele de alarmă, să ne prețuim timpul și energia și să nu le irosim pe persoane care nu ne merită. Este o lecție despre a-ți cunoaște valoarea și a nu accepta niciodată mai puțin decât meriți. Puternic, nu-i așa? Lecția numărul 3. Fii curajos și trăiește-ți viața din plin. Ricky Martin ne-a adus Livin la Vida Loca și, odată cu ea, o explozie de energie și poftă de viață. Melodia asta nu este doar despre petreceri și nopți nebune. Este un imn pentru o generație care voia să trăiască intens, să iasă din tipare și să își ia viața în propriile mâini. Lecția? Nu aștepta momentul perfect. Fii curajos, asumă-ți riscuri calculate și bucură-te de fiecare clipă. Viața e prea scurtă pentru a fi trăită în alb și negru. Adaugă puțină vida loca în cotidianul tău și vezi ce se întâmplă. Lecția numărul 4. Este în regulă să fii vulnerabil și să simți durere. Anii 90 ne-au oferit și balade care ne-au atins sufletul. One Sweet Day de la Mariah Carey și Boyz II Men este un exemplu perfect. Această melodie superbă este o reflecție sinceră asupra durerii pierderii cuiva drag. Ne învață că este normal să suferim, să plângem și să ne exprimăm tristețea. Nu trebuie să ne ascundem sentimentele sau să ne prefacem că suntem puternici tot timpul. Vulnerabilitatea nu este o slăbiciune, ci o dovadă de curaj și onestitate față de noi înșine. Permiteți să simți. Lecția numărul 5. Puterea prieteniei adevărate este de neprețuit. Spice Girls au cucerit lumea cu mesajul lor Girl Power, iar piesa Wannabe este manifestul suprem al prieteniei. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Simplu și direct. Lecția de aici este una fundamentală. Prieteniile adevărate sunt baza unei vieți fericite. Ele necesită loialitate, sprijin și încredere. O relație romantică nu ar trebui niciodată să te izoleze de prietenii tăi. Dimpotrivă, un partener care te iubește cu adevărat va respecta și va prețui legăturile pe care le ai. Lecția numărul 6. Perseverența este cheia succesului. Vă amintiți de piesa Top Thumping de la Chumbawamba? I get knocked down, but I get up again. You are never gonna keep me down. Acest refren a devenit un simbol al rezistenței. Viața ne va lovi, ne vom confrunta cu eșecuri, dezamăgiri și obstacole. Lecția pe care ne-o predă Chumbawamba este simplă, dar vitală.
Nu contează de câte ori cazi, ci de câte ori te ridici. Perseverența, atitudinea pozitivă și refuzul de a renunța sunt ingredientele esențiale pentru a depăși orice provocare și a-ți atinge obiectivele. Lecția numărul 7. Iubirea înseamnă mai mult decât pasiune. Înseamnă devotament. Trecem de la prietenie la iubirea romantică profundă, cu o altă piesă clasică de la Boyz II Men, I'll Make Love to You. Dincolo de titlul său explicit, melodia vorbește despre un angajament total, despre respect, răbdare și despre a pune nevoile partenerului pe primul loc. Ne învață că iubirea adevărată nu este doar despre fluturi în stomac, ci despre a construi o conexiune emoțională puternică, despre a fi prezent și a oferi sprijin necondiționat. Este o declarație de dragoste matură și plină de devotament. Lecția numărul 8. Nu te teme să pui întrebări și să contești status quo-ul. Piesa WhatsApp de la 4 Non Blonde este un strigăt de frustrare, dar și de speranță. And I scream from the top of my lungs, what's going on? Melodia surprinde perfect sentimentul de a te simți pierdut și de a căuta un sens într-o lume confuză. Lecția este să nu accepți lucrurile așa cum sunt. Fii curios, pune întrebări, caută răspunsuri și luptă pentru o lume mai bună, pentru o revoluție, personală sau colectivă. Vocea ta contează, folosește-o. Lecția numărul 9. Uneori, trebuie să lași trecutul în urmă pentru a putea merge mai departe. Don't Look Back in Anger de la Oasis este un sfat pe care ar trebui să ni-l amintim mai des. Piesa ne îndeamnă să renunțăm la regrete, la resentimente și la furia legată de evenimente trecute. Să ne agățăm de negativitate nu face decât să ne împiedice să ne bucurăm de prezent și să construim un viitor mai bun. Lecția este despre iertare, iertarea celorlalți, dar mai ales iertarea de sine. Privește înainte, nu înapoi cu mânie. Și, în final, lecția numărul 10. Schimbarea este inevitabilă, dar speranța rămâne. Wind of Change de la Scorpions, deși lansată la începutul decadei, a definit spiritul anilor 90. Este o melodie despre căderea barierelor, despre optimism și despre speranța într-un viitor mai bun și mai unit. Ne amintește că, indiferent cât de întunecat pare prezentul, vântul schimbării poate aduce mereu noi începuturi și noi oportunități. Trebuie doar să fim deschiși și să credem în puterea transformării. Acestea au fost cele 10 lecții de viață pe care le-am extras din muzica anilor 90. De la autenticitate la perseverență, de la puterea prieteniei la importanța speranței, aceste melodii continuă să ne inspire și să ne ghideze. Acum sunt foarte curios să aud părerea voastră. Ce melodii din anii 90 v-au marcat și ce lecții importante ați învățat din ele? Lăsați-mi un comentariu mai jos. Abia aștept să le citesc. Dacă v-a plăcut această călătorie muzicală în timp, nu uitați să dați un like acestui video, să vă abonați la canal și să activați clopoțelul pentru a nu rata următoarele noastre aventuri. Vă mulțumesc mult pentru vizionare și ne revedem data viitoare. Până atunci, dați play la playlistul vostru din anii 90 și bucurați-vă de amintiri. Pa, pa!